Scrie acolo ceva. Spune, mama. Zâmbește la Silvia, tati. Hai. Vezi frumos, mama. Ia camera. Să-l ducem undeva mai la lumină. Hai la lumină. Acolo v-ați găsit, în holul ăla. Du-te acolo. Și când dai să mănânci. Da, că mi-a zis că mănâncă într-un stil așa. Stai. Și scrii pe tot. Îți place mare, Silvia? Uite-te acolo, mămica. Nu-mi place. Da? Chiar tot vrei să iei. Ce fain, e extraordinar să-l vezi tu acolo. Mama. Nu l-am mai văzut de când a fost mic, mai de la botez, nu? Pe cine? Silvia, pe el. În cameră, Cu camera? fericiți că-l... De la botez, mama? Îi plac ochiul lui. Eu de ce să mă mai schimb? Tu ești... Tati. Tati, E păi da, terminat. nu se poate, trebuie și el să știe că are un tată. Da? Ta-da! Ce râzi de Silvia, băi? Hai, hai tu, Cache. Așa, tati, ți-am spus. Prima directivă, gădicele pe primul loc. Mama. Auzi tu, Mă, ce ochi albaștri exact ca căciulița. auzi tu când ne cățulești. Ce ai acolo, mama? Ce e acolo? Hai să ne jucăm.